Unde am ajuns? Suntem în China sau suntem în Rusia? Această republică, Kalmykia, este considerată a fi cea mai mare comunitate de budiști din Rusia și din Europa. De dimineață, la 7:30, a venit o mașină lângă noi și a claxonat. Era cel care are pământul, proprietarul pământului. Și bineînțeles, noi nu știm rusă. Dagestan a devenit în ultima vreme o zonă foarte turistică. În special ruși vin aici. E imens! Astăzi avem un vizitator. Stă cu noi în casă de vreo 2 ore. Și acum nu știm cum să-l dăm afară. Spune, Claudiu, tu cum îl dăm pe ăsta afară? Cum îl dăm afară? Pe ușă. Da. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat către est pe drumul mătăsii. Apasă butonul abonare și vino cu noi în această călătorie epică. Bună dimineața! În prima noastră dimineață în Rusia. Drumul către casă trece din nou prin Rusia pentru că este cea mai simplă și ieftină variantă să ajungi din Asia Centrală în Europa. Am luat viză când eram încă în Kârgâzstan, adică acum 2 luni, și de data aceasta avem 9 zile de tranzit. Sperăm să putem sta o săptămână în Rusia. Ieri am intrat prin aceeași vamă prin care am și intrat în Kazakhstan. A decurs totul fără probleme. De la graniță am luat o asigurare pentru Hans, 26 de euro pentru 15 zile, valabilă 15 zile. Tot ieri am luat și o cartelă de internet, dacă nu mă înșel, 4 euro, 10 giga, valabilă 15 zile. Am făcut niște cumpărături. Am dormit aici, pe marginea unui lac. Suntem în delta Volgăi, am trecut de Astrahan și ne îndreptăm către Kalmykia sau Kalmykia se numește republica în care vom merge astăzi. Și o să vedeți, avem ceva interesant de văzut astăzi acolo, în Kalmykia. Plin de pescari aici, azi noapte, mai sunt încă și acum la prins pește. Liniște, chiar dacă e un pic cam mizerie. Ne-am oprit să punem diesel pentru că nu mai aveam deloc. În Rusia, ca și în țările din Asia Centrală, trebuie să te duci întâi să plătești și apoi pui cât ai plătit. Și aici era 66 de ruble. 1 euro la momentul acesta este 103 ruble. Așadar vreo 35 de cenți, cam așa ceva, litrul. Ceea ce e mult mai bine decât în România sau oriunde altundeva în Europa.
Începem această a doua traversare a Rusiei din anul acesta mult mai relaxați. Știm deja cum va fi mare parte din traseul pe care îl parcurgem și ne propunem să fim mai atenți la tot ce vedem în jurul nostru. De data aceasta nu vom mai număra kilometrii cu sufletul la gură, vom căuta experiențe autentice într-o mică bucățică de Rusie. Din păcate, în Rusia nu putem să folosim cardurile pentru că acestea nu funcționează, așa că trebuie să ai ruble sau valută ca să schimbi. Da, noi am schimbat în Kazakhstan 200 de euro. Când se vor termina aceștia, vor trebui să mergem la o bancă. Probabil. În general, starea drumurilor este bună spre foarte bună în Rusia, cel puțin ce am întâlnit noi până acum. Am intrat în Republica Kalmykia și dintr-o dată peisajul s-a schimbat total. Avem impresia că suntem din nou în stepa Kazakhstanului. Peisajul e foarte plat. Kalmykia aparent este un alt dezastru, o altă idee proastă de a sovieticilor care a transformat peisajul în ceea ce vedem astăzi. O serie de decizii proaste au condus la această situație care cu greu mai poate fi remediată. Planificarea defectuoasă a proiectelor de irigare, construirea unor fabrici neviabile, precum și păstoritul excesiv, mai mult decât a putut stepa să suporte, au dus la deșertificarea a 5666 de kilometri pătrați. Unde am ajuns? Suntem în China sau suntem în Rusia? Am făcut un ocol să vizităm acest templu budist, dar din păcate este închis. Da. Ce facem noi aici, la Lagan, așa se numește satul acesta. Un sat care arată așa ca o combinație între Rusia și China. Avem case cu aspect rusesc alături de elemente budiste în arhitectură și asta pentru că această republică, Kalmykia, este considerată a fi cea mai mare comunitate de budiști din Rusia și din Europa. Aproape 50% din populația acestei republici este de religie budistă. Acesta este cel mai aproape templu budist de drumul nostru. Bineînțeles, sunt mult mai multe în țară. Chiar Dalai Lama, însuși Dalai Lama a binecuvântat un templu din capitala Republicii Kalmykia. Ne-ar fi plăcut să fie deschis și să putem să îl vizităm și în interior. Din păcate, astăzi, luni, aparent este închis. N-am putut să vedem decât curtea și să admirăm câteva elemente esențiale ale unui templu budist, cum ar fi statuia aceasta foarte mare a lui Buddha sau stegulețele de rugăciune care sunt prezente peste tot în curte. Da, ar fi fost fain să putem intra și în interior, dar nu putem să așteptăm până mâine să se deschidă pentru că avem un drum lung de parcurs. Tocmai am trecut din Republica Kalmykia în Republica Dagestan. E doar o demarcație pe hartă, în realitate
există puncte de control ale armatei unde am fi trebuit să fim înregistrați când am intrat în Daghestan, dar pe noi nu ne-au oprit. Aceasta este Republica pe care ne propunem să o vizităm pentru 2-3 zile. E Republica cu cea mai mare deschidere la Marea Caspică și avem câteva puncte de interes pe hartă. De aici nu vom mai găsi temple budiste. Populația este în majoritate musulmană. Gata, ne-am oprit și noi. Astăzi am condus de la 10 la 5:30. Practic am luat-o așa peste câmp, de pe drum, acolo în spate-i drumul. Și ne-am oprit aici, lângă pomul acesta. Suntem destul de vizibili din drum, dar măcar e mult mai departe și nu se mai aude zgomotul străzii. Și da, până mâine dimineață suntem aici. Bună dimineața! E cam rece astăzi și cam înnorat, dar asta e, n-avem ce să facem, doar câteva zile în Rusia, deci trebuie să ne descurcăm cu vremea asta. Am dormit bine aici, nu s-a auzit nimic decât niște păsări, o cucuvea care cred că locuiește acolo în pomul acela. Dar ce vreau să spun este că de dimineață la 7:30 a venit o mașină lângă noi și a claxonat și a ieșit Claudiu afară. Era cel care are pământul, proprietarul pământului. Și bineînțeles noi nu știm rusă, ei nu vorbesc engleză. În concluzie, prin semne așa am încercat să spunem că noi am dormit aici și dacă e ok, a zis că nu e nicio problemă, putem să stăm cât vrem. Foarte de treabă, nu? Să știți că așa facem de obicei, pentru că nu avem de unde să știm al cui e pământul pe care ne așezăm. De cele mai multe ori e proprietate privată și de foarte puține ori ni s-a întâmplat să ne spună că nu putem să campăm acolo. De obicei, pentru o noapte, oamenii sunt de treabă și zic da, puteți să stați aici. Astăzi mergem către Derbent, care este chiar în sudul Republicii Daghestan, așa că avem vreo 250 de kilometri de făcut până acolo. S-ar putea să ne oprim un pic și în capitală să schimbăm niște bani. Am plecat din capitala acestei republici, care în jur de 500.000 de locuitori, și a trebuit să ne oprim să schimbăm niște bani, care a fost o aventură în sine, cât am căutat Claudiu să schimbăm, cred că o oră și jumătate. Să găsim o bancă. Să găsim o bancă. Toate băncile pe care le-am găsit pe Google Maps nu mai existau. Am ajuns și într-o piață centrală unde cred că era guvernul și arăta așa foarte militarizată, poliție și militari peste tot. Nu prea am filmat acolo pentru că e interzis în Rusia să filmezi clădirile de stat și n-am vrut să riscăm. Am găsit într-un final o bancă și apoi am și mâncat ceva lângă gară, unde parcase mașina, cu 18 lei, un plov, adică un pilaf cu carne și o shaorma, și am băut compot pentru prima dată la masă. Am băut compot pentru că asta se bea aici. Nu putem să spunem că ne-a plăcut Mahachkala, arhitectură sovietică, nimic impresionant, chiar nu e ceva grozav de văzut. În schimb, am un trafic foarte aglomerat și
conduc foarte rău, conduc agresiv. Acum ne îndreptăm către Derbent. Avem vreo 100 de kilometri până acolo. O să fim la mare. Am văzut și marea un pic. Era cam urât aici, dar să vedem cum o să arate și la Derbent. Vă vine să credeți vremea aceasta. Este ora 4 și zici că e aproape întuneric. Acolo-i marea. Plouă, e un cer înnorat. N-am văzut soare toată ziua. Și unde credeți că am ajuns? În camping! În camping! Nu ne-am fi propus niciodată să stăm într-un camping, dar pe ploaia aceasta, sincer, nu avem unde să stăm, e totul totul plin de noroi, toate drumurile sunt pline de noroi. Nu că nu avem, a fost mai simplu. Plus că a fost și ieftin. A cerut omul 800 de ruble pe noapte, ceea ce înseamnă 8 euro, și i-a spus că îi dau 5. Și cum plouă și nu e nimeni în camping și e mijlocul săptămânii, a vrut și 5 euro. Și așa că stăm aici până mâine dimineață, când sperăm noi să fie vremea mai bună și să putem să vedem avionul acela pentru care am venit aici. Și poate să apucăm și noi să facem o plimbare la marea aceasta caspică. Că e prima dată când suntem la Marea Caspică. Am mai încercat noi să o mai găsim în Kazakhstan, dar n-a fost posibil. Uite că o găsim în Rusia. Zice domnul de la camping că am avea și dușuri și WC-uri și apă. Ia să vedem. Aici ar fi o chiuvetă. Și astea dușurile? Apă caldă. E apă caldă? Da. Ok. Foarte rustic. Foarte rustic, ia. Ok, ce vrei la 5 euro? Da, un nisip pe jos, că de astea la mare. Principalul că ai unde să-ți agăți un prosop. Ce duș? Că noi ne fi făcut și azi dimineața. Facem... Și nu că ar fi mai cald decât la dușul de azi dimineață. Și nu că ar fi mai cald decât la dușul de azi dimineață, da, dar... Ok. Foarte, foarte urâtă vremea. N-am mai avut ploaie, nici nu știm de când, cred că de când am plecat de acasă ploaie din aceasta să nu iese soarele după câteva ore, măcar nu suntem în noroi și, nu știu, sperăm mâine să fie vremea mai bună. Bună dimineața! Astăzi avem un vizitator. Ce spune Pisi? Pisica asta a apărut lângă mașina noastră dis de dimineață și are fețișoara asta de Garfield. Stă cu noi în casă de vreo 2 ore și a avut voie și în pat. Și acum nu știm cum să-l dăm afară. Spune Claudiu, tu cum îl dăm pe ăsta afară? Cum îl dăm afară? Pe ușă. Uite, arată ca un Garfield. Ce foarte blând și dulce. Așa. Serghei.
Spune tu ce facem noi cu ăsta. Afară. Afară? Unde afară? Că afară plouă. Acum trebuie să așteptăm să termine pisicul de mâncat. Și apoi să plecăm. Serghei, hai mai repede că se pune ploaia. Nu prea vrea să iese afară. Cred și eu. Era bine la căldurică. Ce să-ți fac, pisi? Nu putem să te luăm. Hai, ne vedem mai încolo, când ne întoarcem de la ecranul plan. Da, pisi. Nu înapoi, nu. Serghei, să ne aștepți la mașină, da? Nu veni după noi. Chiar dacă e vremea urâtă și suntem în mijlocul săptămânii, totuși sunt vizitatori la acest ecranoplan și asta pentru că Daghestan a devenit în ultima vreme o zonă foarte turistică, în special ruși vin aici de când a apărut COVID-ul și apoi cu noile restricții de călătorie care nu le mai permit să viziteze Europa, au descoperit Daghestan pentru că e la Marea Caspică, pentru că are munții Caucaz, pentru că aparent e o zonă foarte frumoasă și așa că suntem surprinși să vedem aici vizitatori într-o zi de miercuri pe o vreme ploioasă. Acesta din spatele meu este ecranoplanul Lun. Ecranoplanul este o combinație între o navă maritimă și un avion. Construcția lui a fost finalizată în 1987 și are o lungime de peste 90 de metri și o anvergură a aripilor de 37 de metri. A fost proiectat să zboare la o înălțime de 1,4 metri de luciul apei și asta pentru a nu fi detectat de radare și poate să zboare cu o viteză de până la 550 de km pe oră. A fost proiectat ca o navă de război și este dotat cu 6 rachete antinavă care sunt acolo sus pe el. Proiectul inițial cuprindea 8 astfel de ecranoplane, doar 2 au fost construite, de fapt acesta e singurul care a fost dat în folosință între 87 și 90. Un al doilea care era deja în construcție nu a mai fost finalizat pentru că s-au observat o mulțime de defecte, așa încât autoritățile au decis să întrerupă construcția celui de-al doilea ecranoplan. Ecranoplanul este propulsat de cele 8 turbopropulsoare care se află în fața lui și mai are încă 2 în spate care erau folosite pentru a îl vira. E impresionant, nu? Da. În 2020 autoritățile au decis să îl remorcheze aici, aproape de Derbent, cu scopul de a fi expus vizitatorilor. A eșuat nu departe de aici și a rămas acolo în stufăriș până în 2021, decembrie 2021, când în final l-au tractat aici, unde urmează să fie construit un parc pentru turiști dedicat lui. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare